Să creadă în afacerea lor. Pentru că entuziasmul acelui început de business este incredibil, este senzațional și nimic nu se compară cu acea energie a începutului. Să meargă să se sfătuiască cu cei mai buni din domeniul respectiv, în sensul că le recomand să-și facă un business plan, nu unul sofisticat și să petreacă mii de ore în tot felul de canvas-uri sau PowerPoint-uri sau calcule. Nu, poți să-ți faci business planul pe șervețel. Salutare, oameni buni! Bine ați revenit la podcastul Upgraded. În acest episod stau de vorbă cu Valentina Saigo. Ea este expertă în contabilitate cu o experiență de peste 20 de ani. În acest episod vorbim puțin de contabilitate și de Sfânta Zi de 25, iar pe lângă asta Valentina este și antreprenoare și ne dă sfaturi excepționale, mai ales pentru antreprenorii la început de drum. Acest episod și tot podcastul este gratis, însă am o rugăminte de la tine. Împărtășește podcastul Upgraded cu 2 prieteni de ai tăi, deoarece asta m-ar ajuta foarte mult ca să ajungă mesajul la cât mai mulți oameni. În ultimul rând, pe orice platformă ne-ai asculta, Spotify, Apple Music, YouTube, lasă-ne un review și nu uita să dai subscribe ca să fii notificat de episoadele următoare. Ascultare plăcută! Bună, Valentina! Mersi că ai acceptat invitația la podcastul Upgraded. Bună, Ciongor, este plăcerea mea deosebită. Eu sunt onorată că suntem în momentul de față împreună. Aș vrea să încep cu un citat care să văd dacă reușești să o recunoști. Citatul sună în felul următor. Am o profesie frumoasă, dar greu înțeleasă, așa că am ales să traduc din română în română contabilitatea noastră, cea de toate zilele. Oare cine a fi zis lucrul ăsta? Da. Să zicem că subsemnata? Subsemnata. Da, este. Hai să vorbim pe șleau. Profesia contabilă este o profesie dificilă. Absolut. Da? Da? De ce? În primul și în primul rând pentru că marea majoritate a contabililor din România lucrează pentru ANAF și aproape prea puțin sau deloc pentru antreprenor, corect? Exact. În sensul că antreprenorul plătește contabilul ca acesta să întocmească declarații și să le depună la ANAF, la ITM, la peste tot unde are de depus. Despre asta este vorba. Primul paradox. Al doilea paradox. Mai este împământenită o chestie la noi în România de mult prea mulți ani. Contabilul este omul care aduce moarte. Respectiv, în apropiere de 25 este omul care aduce întristare. Este plătit de antreprenor ca să ia acestuia banii și să-i dea la stat. Deci este un om rău. Că vorba aceea de taxe și de moarte nu scapă nimeni. De-aia zic că de obicei contabilul este omul care aduce întristarea și ordinele de plată de ziua Sfântului Fisc, în apropiere de 25 ale lunii. Și atunci este o profesie grea și din pricina faptului că nu vezi niciodată rezultatul finit al muncii tale. Știi, nu cazi în admirație ca în fața muncii unui arhitect unde vezi o clădire sau măcar un proiect desenat frumos. Nu salvezi viața oamenilor ca în cazul profesiei medicale. Nu ești un avocat de succes care câștigă procese și ei se bucură că a învins dușmanul în instanță. Contabilul nu-și vede niciodată rezultatul finit al muncii lui și chiar dacă am peste 20 de ani de experiență în contabilitate, te rog să mă crezi că nimeni nu mi-a zis vai ce bilanț frumos mi-ai făcut, o să-l înrămez. Doar un contabil poate să vadă frumusețea unor cifre și sau în zona asta profesională a unui om care citește în balanță și cade în admirație și zice vai ce balanță frumoasă. Dar în rest cineva din exterior
o să aprecieze munca unui contabil, pentru că nu este un act finit, nu e ceva palpabil. Noi ne bucurăm pe 25 când terminăm de depus toate declarațiile, e ceva binar, 0 sau 1. Ai depus toate declarațiile sau ți-a mai rămas vreo declarație nedepusă? Cam asta este povestea cu satisfacția muncii împlinite sau finalitatea muncii, din păcate. De asta ziceam că este o profesie dificilă și paradoxală. Și mie mi-a dat de foarte multe ori de gândit cât de aiurea este și cât de dificil este văzut contabilul în România ca un rău necesar. Să știi că sunt foarte de acord cu tine în sensul că contabilitatea este grea și poate fi plictisitoare, dar totuși ce admir la tine este că am văzut că aș zice că tu ești contabilul modern. Pentru că tu nu te mulțumești cu doar să stai în birou și să faci o muncă plictisită, mai degrabă tu ai reușit cumva să traduci acest domeniu de contabilitate într-o limbă haioasă, cum m-ai făcut să râd adineaori, și ai un canal de YouTube, ai scris o carte foarte cool, Ghidul antreprenorilor începători, ai un blog. Totuși, dacă zici că este așa nașpa cariera de contabil, pe tine totuși ce te motivează ca să produci toate aceste conținuturi și să îi înveți pe antreprenori și se vede că ție totuși îți place? Este grea, dar n-am zis că nu este frumoasă. Pentru mine contabilitatea este o știință exactă, este perfectă, este logică, are niște părți foarte interesante. Poți să citești lucrurile nevăzute într-o balanță, precum mama Omida în Ghioc. Știi, îți spune, o balanță spune foarte, foarte multe lucruri despre afacerea respectivă sau despre antreprenorul respectiv sau despre colegul de profesie care a lucrat la balanța respectivă. Asta mi-a plăcut la ea, logica și frumusețea contabilității. Este o știință perfectă și exactă și o consider știință. Ceea ce ne omoară în viața de zi cu zi este fiscalitatea și legislația economică cu care se confruntă antreprenorii. Un contabil în ziua de azi face prea puțină contabilitate și chiar dacă în realitate cumva avem două organisme profesionale diferite, vezi CECAR, Camera Experților Contabili și Contabililor Autorizați, și CCF, Camera Consultanților Fiscali, nu poți să tragi linie între contabilitate și fiscalitate. Ele se întrepătrund. Degeaba ești un simplu contabil unde doar înregistrezi facturi, te ciocnești, nu poți să faci lucrul ăsta și să utilizezi conturi, te ciocnești de fiscalitate și atunci provocarea vine din partea fiscalității și îți pune mintea la contribuție. Poate o să-ți spun o întrebare stupidă, dar eu doar recent m-am întors în România, încă nu sunt foarte familiar cu toate expresiile. Aș vrea să te întreb, posibil că avem și din audiență oameni care nu știu, ce înseamnă fiscalitate? Taxe. Alea de care nu scapă nimeni. Fiscalitatea este partea cu fiscul, este calculul taxelor și impozitelor. Da, tu faci contabilitate, bagi niște sume pe niște conturi, tragi linie. Am înțeles. Da? Avem rezultate diferite. Avem rezultatul contabil și rezultatul fiscal. Am înțeles. Fiscalitatea este aia care ustură buzunarul. Da? Și trebuie să ne aducem aminte de expresia că de taxe și de moarte nu scapă nimeni. Asta este partea dificilă și asta este arta pe care ar trebui să o stăpânească un contabil bun. Mi-am dat seama că trebuie să traduc din română în română, pentru că e foarte simplu să știi, Ciongor, să vorbești în articole de lege. Art
54, alin C sau alin 12 și să vorbești cu niște termeni sofisticați ca să-ți aburești definitiv auditorul, să exact. zică, mama ce deștept e ăsta, cum le știe pe toate. Mi-ar fi la fel foarte ușor să vorbesc în conturi. Vai ce 5, 3, 1, 1 ai acolo, dar nu se poate cu soldul ăsta la 5, 4, 2, dar vai ce ai făcut în 1, 2, 1. Nu e despre asta. Apropo de profesia contabilă, am avut norocul să am niște profesori mișto, cu mulți ani, nu o să spunem câți, care nu m-au obligat niciodată să învăț planul de conturi pe din afară. Și atunci, nici eu consider că nu este necesar să vorbesc în conturi unui nespecialist. Pot să o fac, dar nu mi-arăt măreția cunoștințelor pe calea aceasta. Nu în asta constă arta de a fi un bun profesionist. Același lucru bănuiesc că și pe tine te deranjează să te duci la medic, să-ți vorbească într-o medicinistă greu de tradus Absolut. în română. Habar n-am medicină. Și mi-am dat seama că cel mai important lucru este să vorbești oamenilor pe limba lor. Și e greu, e foarte greu, pentru că, da, într-adevăr, și noi avem un limbaj de specialitate și poate câteodată ne mai fură așa peisajul. Mai mult de atât, pe lângă clienți, mi-a plăcut întotdeauna cum eu am o persoană, un mentor drag sufletului meu pe care îl port în suflet și care m-a învățat să privesc profesia asta din altă perspectivă. Am preferat la rândul meu să dau mai departe ștacheta și încerc să-mi iau învățăcei pe lângă mine, poate chiar veniți de pe băncile facultății, și să le imprim alte principii decât cele pe care le întâlnim în 90% din cazuri. În sensul că nu le pun să învețe monografii contabile ca pe apă, le întorc la obârș și să gândească logic. Știi că noi contabilii, bănuiesc că ai auzit despre înregistrările contabile. Debit egal credit. Contul de debit, semnul egal contul de credit. Da. Da? Și atunci încerc să le fac pe proaspetele, pe noile mele colege să gândească diferit. Am făcut tot felul de trăsnăi de-a lungul timpului, în sensul că am făcut diverse workshop-uri în care am plecat de la principiile contabile și am încercat să le întâlnim în practică. Chiar dacă actele normative au venit să calce în picioare acele principii contabile, și pot să vin aici cu nenumărate exemple. De exemplu, vorbim despre principiul permanenței metodei. Trebuie să păstrezi aceleași metode de evaluare, de amortizare, de impunere, de orice, pe parcursul întregului exercițiu. Da? Când îți vine fiscul și îți modifică TVA-ul peste noapte, de vineri până luni, sau îți bagă o nouă formă de impunere între 29 și 1, normal, sau au făcut ceva năucitor anul trecut, au făcut 2 ani fiscali într-unul. Îți dai seama că este foarte greu să accepti lucrurile astea, știi? Apropo de învățăcei. Și atunci am ajuns să fiu nevoită inițial să traduc de fiecare dată din română în română. Pentru că mie nu mi se pare normal ca un antreprenor să știe contabilitate. Dar mi se pare normal ca un antreprenor să folosească informația contabilă
în sensul conducerii afacerii lui. Și nu-l învață nimeni lucrul ăsta, pentru că dacă ne uităm puțin, noi nu avem o școală de antreprenoriat. Cine să învețe? Cine să învețe, da, cum se completează o factură sau importanța unei facturi, da, sau ce e ăla registru de casă, sau mă întreba cineva despre, dar ce e NIR-ul, că m-ați nebunit cu NIR-urile alea. Știi? Sunt niște dileme din astea pe care nu ți le explică nimeni. DC-ul din spatele hârtiilor. Asta am încercat să explic cât am putut și în cartea pe care am scris-o și în viața de zi cu zi sau în cursurile pe care le fac pentru antreprenori. Încerc să le explic acel DC din spatele hârtiilor, cât de important este fiecare hârtie, care este consecința neîntocmirii acelei hârtii. Și da, câteodată ajung să vorbesc în amenzi, pentru că, normal, cel mai tare ne este frică de amenzi. Și când te gândești că de multe ori oamenii primesc amenzi pentru că lipsește câte un document și este foarte simplu să-l completezi și să-l ai acolo și să înțelegi pentru ce este acel document, este dureros să primești amenzi din neștiință sau din cauza faptului că nu cunoști care sunt drepturile și obligațiile pe care le ai, mai ales obligațiile. Din momentul în care firma iese, se înființează, se naște, îi apare cuiul la Registrul Comerțului, din momentul acela încep obligațiile pentru antreprenori. Și de asta e mai dificil din punctul ăsta de vedere. Aș fi curios, dacă tot ai zis de neștiință, asta se întâmplă de obicei la începutul drumului de antreprenoriat. După părerea ta și experiența ta, care sunt cele mai mari greșeli pe care antreprenorii le comit la început de drum? Exact ce spuneam, antreprenorii au niște lucruri by default și nu găsesc sensul din spatele acestor lucruri. Nu întreabă de ce. De exemplu, încerc să explic de fiecare dată că nu este ok să faci o firmă cu un capital social de 200 de lei și doi asociați 50-50 și ce înseamnă lucrurile acestea și la ce duc. De fapt și de drept, dacă extrapolăm de aici o concluzie, cea mai mare greșeală și este frecventă din totdeauna, aș putea spune, este faptul că nu se informează și anumite lucruri le iau ca atare, copiază acte constitutive de pe net, le iau de pe net sau de la un prieten și nu încearcă să înțeleagă consecințele acelor chestii standard. E bine de fiecare dată să apelăm la specialiștii în domeniu, mai ales când situația nu este simplă și este complicată. În momentul în care nu suntem asociat unic într-o firmă și avem cel puțin un alt asociat, asocierea într-o firmă este mai grea decât o căsnicie. Evident că și eu sunt om și am făcut greșeli la viața mea, dar te rog să mă crezi că mi-a fost mai greu să mă despart de un asociat din firmă decât atunci când am divorțat. Am divorțat simplu, lejer, dar în momentul în care s-a pus problema să tai o firmă în două, am suferit ca un câine. Dar care a fost motivul pentru suferința asta? În viața fiecărui antreprenor, o firmă este ca un copil și în momentul în care crezi în afacerea ta cu tot sufletul, este foarte greu să o împarți. Și ca în căsnicie, doi asociați pot fi extraordinari în afara business-ului, dar pot fi nefericiți împreună. Chit că trasezi niște lucruri de la bun început
pe parcurs situația se schimbă și întotdeauna unul o să vină cu reproșuri că iubește mai mult sau mai puțin, altul duce gunoiul, altul doar cheltuie și tot așa. Relațiile între oameni sunt foarte, foarte dificile. Și de-aia zic, trebuie gândit foarte bine cine cu ce se ocupă în momentul în care două persoane se asociază, pentru că, cel puțin în experiența mea, a fost foarte dificilă, emoțional vorbind. Da, până la urmă s-a rezolvat cu bine, ne-am despărțit cu bine, dar nu ne mai vorbim. Dar poate fi traumatizantă o despărțire între doi asociați, la fel ca o despărțire de cuplu sau poate chiar mai traumatizantă. Apropo, eu după divorț am continuat să vorbesc cu fostul soț, de aia îmi permit să fac comparația aceasta, da. Sincer, eu prima dată m-am gândit că este mai greu să ieși dintr-un business decât dintr-un divorț, pentru că trebuie să depui mai multe foi, mai multe... Și asta este adevărat. Îmi place să zic o vorbă: pe mort la stupă pământul, pe viu la stupă hârtiile. Cam asta este nivelul de birocratizare și nu doar la noi în țară. Să știți că în cam toată Uniunea Europeană cumva trendul ne vine de acolo, dar chiar și așa frumusețea lucrurilor este că, da, e adevărat, sunt foarte multe, dar din când în când ele au o semnificație, măcar alea care trebuie și care au un de ce în spate. E bine să cunoaștem care este de ceul din spatele acelor hârtii. Foarte interesant. Ai mai zis o chestie foarte cool, adică cel puțin nou pentru mine. Tu ai spus că niciodată nu trebuie să înființezi o firmă cu 2 asociați și capital social de 200 de lei. Poți să elaborezi ideea asta? Mă doare atât de tare povestea aceasta cu capitalul social de 200 de lei și de faptul că oamenii nu înțeleg care este sensul capitalului social și cât de mult i-ar ajuta ulterior. Uite de ce. În realitate, capitalul social ar trebui să fie contribuția celor 2 asociați, de exemplu, în businessul respectiv. Fiecare vine cu niște bani și teoretic ar trebui să pună niște bani grămadă care să-i ajute să înființeze firma, să facă cele necesare, să cumpere site, să plătească avocatul, contabilul, niște luni de zile până când firma începe să aibă venituri. S-ar putea ca unele afaceri să dureze niște luni până când încep să ai venituri pe firma respectivă. Aceea este investiția inițială. Dar cu 200 de lei, banii nu ți ne ajung nici de registrele obligatorii pe care trebuie să le cumperi. Și m-a durut foarte tare când, fix anul trecut, aproape pe vremea aceasta, am scris un articol pe blogul meu despre acest capital de 200 de lei, un gen de apologie a capitalului social, și am considerat că firmele acestea sunt niște firme de 2 lei. Evident, era o nuanță poetică și am vrut să agravez importanța expresiei folosite. Și am postat articolul pe un grup de antreprenori. Și oamenii nu au citit decât titlul și m-au făcut albie de porci, cam cum e făcută în momentul de față Andreea Esca pentru că a fost la petrecere. Și am suferit îngrozitor de mult, pentru că, da, e adevărat, am folosit un titlu dur, dar am încercat să explic și să demontez și care sunt implicațiile.
Odată faptul că, da, e adevărat, 200 de lei depui, 200 de lei face firma respectivă. Tu ca asociat ți-ai asumat responsabilitatea că răspunzi de 200 de lei. De ce avem un SRL, societate cu răspundere limitată? Asociatul răspunde dacă a fost jumătate, evident că răspunde doar de 100 de lei. Pe urmă, acel capital social ar trebui să reflecte, cum îți spuneam un pic mai devreme, investiția inițială, aportul pe care îl aduci ca bani în firma respectivă. Al treilea lucru, acest capital social intră în calculul capitalurilor proprii. Unul din indicatorii financiari pe care îi calculezi în 10 secunde. Și ulterior, acest capital propriu pozitiv, acest indicator pozitiv te ajută în multe privințe. Să iei un credit fiscal, să iei un leasing, să iei un credit fiscal, ce înseamnă? Credit comercial, să iei marfă de la comerciant, de la furnizorul tău pe o durată mai lungă de timp sau mai multă marfă, sau să obții leasinguri, granturi, mai știu eu ce. Știi? Și uite că am trăit momentul IMM Invest și ne-am trezit că nici 20% din firmele din România nu sunt bancabile și că oamenii aceia nu își pot finanța afacerile. Și în perioada aceea cu IMM Invest au fost foarte multe căutări. Ce înseamnă firme bancabile? Atunci a descoperit antreprenorul român importanța acelui capital social de 200 de lei și unii, da, e adevărat, s-au dus să-și majoreze capitalul social. Și multe lucruri de genul ăsta. Cât de mult contează ulterior. De-aia zic că hai să ne întoarcem la esență și atunci, înainte de a înființa o firmă, să mergem la un consultant și împreună cu el să înțelegem ce facem noi acolo, care este forma de organizare pe care vrem să o alegem. Pentru că nu orice activitate se pretează pe SRL sau pe PFA sau pe ONG. Se pot modifica incredibil de mult lucrurile acestea, chiar dacă nu susțin un PFA și nu-mi place conceptul de PFA deloc. Sinceră să fiu, sunt situații în care cu creionul pe hârtie și cu cifrele în față recomand să se întocmească un PFA, să se înființeze un PFA. Și acolo vorbim despre toate cele, despre drepturile și obligațiile pe care un viitor antreprenor le are, despre răspunderile pe care le are, diferența între asociat și administrator. Și tot pandemia aceasta și acest lockdown și lucrurile care, anumite facilități pe care unele firme le-au primit și altele nu le-au primit, de fapt și de drept au scos la iveală aceste neajunsuri. Dacă ne uităm în momentul de față, PFA-urile au primit niște bani. Angajații au putut fi băgați în șomaj tehnic. Dar, de exemplu, acel asociat unic și administrator care nu este angajat cu contract de muncă în firma lui și nu are niciun alt angajat, acela n-a primit niciun ban. Am înțeles. Corect? Pentru că în realitate noțiunea asta nu există și știu că ai citit cartea și acolo vorbeam despre cele 3 pălării ale antreprenorului. Una este calitatea de asociat, unde dreptul tău este să primești bani din dividende, alta este calitatea de administrator, cel care face și desface, care administrează firma și care răspunde inclusiv cu bunurile personale, și alta este calitatea de om care muncește efectiv până când începi să-ți angajezi. Prin urmare, trebuie să porți 3 pălării diferite și să vezi care sunt drepturile și obligațiile pentru fiecare în parte din ele. Da, știu că nu o să te duci să te angajezi cu un salariu net de 5.000 de lei și să plătești 75% taxe pentru acel salariu, dar îți asumi lucrul ăsta în cunoștință de cauză. Ok? Și
ca să-ți asumi în cunoștință de cauză, trebuie să înțelegi care sunt drepturile și obligațiile de la bun început. Știu că e greu să te trimiți să citești în momentul de față legea societăților comerciale, nu-i așa? Absolut. Așa. De asta îmi place să apelez la specialiști. Eu știu că mă pricep la anumite chestii, la tot ce nu mă pricep vreau să-i găsesc pe cei mai buni, deci eu nu fac griji cu asta. Așa e, așa și trebuie și cineva să-ți explice esența lucrurilor de acolo pe înțelesul tău. Și puțin o fac, din păcate. Mi-aș mai dori ceva, mi-aș dori să trăiesc într-o altfel de lume, într-o altfel de țară, într-un altfel de mediu economic. Pentru că dacă toți am ști lucrurile acestea, sunt convinsă că mediul economic din România ar fi mai curat, mai cinstit și mai onest. Pentru că noi ne faultăm între noi dacă nu ne cunoaștem rolurile, dacă nu ne cunoaștem drepturile, dacă nu ne cunoaștem obligațiile. După atâția ani de studiat legislație sau contribuind la făcutul legislației sau schimbatul legislației, pot să spun un lucru. Legislația noastră este dificilă, încălcită, nu este clară și este reactivă, în sensul că legislația economică ne condamnă pe toți și ne consideră pe toți niște evazioniști, niște oameni necinstiți, niște antreprenori care călcăm strâng, niște antreprenori supuși greșelii și am început câte un pic să semnalez toată zona aceasta de birocratizare unde sensul unor documente sau unor declarații sau unor acțiuni sunt doar în scop punitiv, în sensul să existe acele obligații ale firmelor ca cineva să vină să le dea amendă. Și câte un pic lucrurile încep să se așeze, da, e adevărat, nu în ritmul pe care poate fiecare din noi ni le dorim, dar în spate este foarte multă muncă și energie consumată. Și atunci, dacă toți ne-am ști drepturile și obligațiile, dacă toți am fi cinstiți, curați, onești și am practica business corect, sunt convinsă că ar putea fi și legislația adaptată și schimbată. Dar când întotdeauna există băieți deștepți și unii nu respectă regulile, ajungem să suferim toți din cauza aceasta. Absolut. Adică, de exemplu, cum am zis, am trăit în Anglia, eu nu zic că în Anglia nu este corupție. Posibil că este corupție și acolo în politică și așa mai departe. Însă mentalitatea este diferită și, după opinia mea, trebuie să schimbăm puțin mentalitatea noastră. De exemplu, mentalitatea antrenorului din străinătate când plătește taxe este că, super, trebuie să plătesc taxele astea și mă bucur că le plătesc pentru că statul atunci construiește autostrăzi, îmi dă diferite chestii sociale, am transport public și asta doar mă ajută ca să mă deplasez mai repede pentru nevoile mele de business. Exact. Cred că aici este o discrepanță la noi în România. Mentalitatea nu este destul de evoluată ca să putem să vedem că de fapt este îndeajuns pentru toată lumea. Noi acum credem că dacă eu câștig, asta înseamnă că 3 pe lângă mine trebuie să moară, că altfel eu nu am cum să câștig. Dar de ce nu putem să câștigăm toți? Spui niște chestii extraordinare, ai perfectă dreptate în privința mentalității. Mulțumesc Universului că am ajuns la nivelul în care să pot să-mi selectez clienții și să aleg cu cine să lucrez, pentru că, e adevărat, mentalitatea este cea mai importantă și crede-mă că nu lucrez niciodată cu oameni care îmi spun eu nu vreau să plătesc nicio taxă. Go for it, dar nu la mine. Nu există așa ceva, pentru că eu mi-asum răspunderea și îmi pun semnătura și risc să-mi pierd pâinea, iar tu nu împarți banii cu mine. Să fie clar. În zona asta profesiilor liberale, profesia contabilă este cumva de nivelul 2. Nu e așa că nu simți mare lucru când spui contabil, un conțopist cu mânecuțe,
obscur, inodor, insipid, trist, nefericit. Eu spun cu mândrie că sunt contabilă și mi-este foarte dragă această profesie și fac tot ce este posibil ca să-i crească importanța, pentru că prin mâinile acestea, prin mâinile noastre ale contabililor, trec toți banii economiei naționale. Da? Noi suntem aia care așezăm sumele în tabele, în toate tabelele. Prin mâinile noastre, suntem 30.000 de oameni, prin mâinile noastre trec banii acestei economii. Și atunci mi-am schimbat eu mentalitatea. Pentru că eu am zis, nu vreau să lucrez doar pentru ANAF. Eu vreau să lucrez cu clienții mei, pentru clienții mei. Și am început să le explic. Și cine nu achiesa la modul meu de a fi sau principiile mele, nu lucram cu acea persoană. Nu lucrez cu oameni care îmi spun că nu vor să plătească la stat. Nu lucrez cu oameni care sunt datornici. Pentru că în momentul în care ești dator la fisc, te prinde o suveică și un tăvăluc din care aproape că nu mai ești. Clar. Am sesizat multe nereguli aici. Și în general, clienților mei le spun următoarele lucruri. Nu mă minți, pentru că în contabil trebuie să ai încredere ca în preot, ca în medic, ca în psiholog, fiecare după dorința lui. Și plătește-mi munca pe care o prestez. Până și lucrurile acestea, chiar dacă am dorințe puține sau așteptări puține de la clienții mei, din păcate până și lucrurile acestea sunt foarte greu de îndeplinit. Chiar am observat... Scuze că te-am întrerupt. Da, și ajungem să stricăm relațiile profesionale, poate pentru un lucru mic, dar nu mă dau în lături de la chestia asta. Chiar am observat că se practică foarte des aici în România, că cineva îți face o treabă, îți rezolvă o treabă și tu zici că hai că încă nu-l plătesc, mai aștept să văd până când rezistă să nu-l plătesc. Dar oare tu dacă ai fi în locul lui, tu dacă ai fi furnizorul, ți-ar plăcea ca cineva să nu te plătească? Nu știu. Exact. Avem mare problemă în zona asta a educației financiare și nu avem un comportament adecvat. Marea majoritate a firmelor inventează tot felul de lucruri și întârzie pe lanțul economic plățile care se restogolesc. Pe lângă întârzieri, Ciongor, vorbim despre țepe. Sunt oameni care dau țeapă cu nonșalanță. Și atunci consider că atâta vreme cât eu sunt un client extraordinar, întotdeauna îmi voi plăti banii imediat, mă încurcă să-i știu agățați acolo. La noi în firme nu avem, așa mai multe business-uri, la noi în firme nu avem listă de facturi de plătit. Dezideratul meu este când vine o factură trebuie plătită imediat, pentru că de obicei activitatea fiind rutinată lună de lună, este un indicator dacă am plătit tot ce aveam de plătit în luna asta, la sfârșitul lunii banii care mi-au rămas în cont știu că ea sunt profitul meu. Exact. Și altfel dacă îmi rămân chestii agățate, mă încurcă la socoteli, ca să zic așa. Să vezi ce o să urmeze. Să vezi ce o să urmeze din 25 octombrie. O să urmeze un blocaj financiar foarte grav, pentru că în momentul de față sunt firme care au beneficiat de acea amânare la plată pe care am avut-o de la începutul stării de urgență, în sensul că nu se blochează conturile și nu se calculează penalități de întârziere. Eu și marea parte a clienților mei am preferat să ne plătim taxele atunci când a fost cazul, pentru că este mult mai greu să plătești o datorie mare dintr-o dată decât să plătești câte puțin lună de lună. Deci, practic, s-au amânat acum taxele cât era perioada asta de coronavirus din aprilie și toate restanțele se vor plăti în octombrie? Da. Înțeleg.
Și atunci o să vină un blocaj financiar extraordinar de mare. Și de asta, cum îți dorești tu să fii ca și furnizor, același lucru ar fi bine să-l faci clienților tăi. Exact. Când dorești ca ai tăi clienți să te plătească la timp, pune-te în papucii aceluia și plătește și tu la timp, la rândul tău. Este un mic exercițiu de asertivitate pe care prea puțini oameni îl fac în viața de zi cu zi și ne este foarte greu să înțelegem că fiecare dintre noi suntem o mică rotiță pe lanțul economic și contribuim la această mașină imensă, respectiv economia națională. Și dacă comportamentele noastre sunt neadecvate, ajungem să blocăm lanțul respectiv. Foarte adevărat. Deci, practic, nu trebuie să gândești micro doar la lumea ta, gândește macro, toată economia. Dacă economia merge bine și tu poți să ai o părticică și să funcționezi. Exact. Pe durata conversației am observat că toate cunoștințele tale sunt puțin îmbinate și cu dezvoltare personală. Altfel, tu nu ai avea, zic eu, această gândire mai în ansamblu, a privi lucrurile obiectiv, a reușit, de exemplu, să îți asumi vulnerabilitatea de a face o comparație între o despărțire de business și despărțire de căsnicie. Și am văzut recent pe Facebook că ai citit cartea Arta subtilă a nepăsării de Mark Manson. Aș fi curios, după ce ai citit această carte, la ce ai reușit să renunți? Am nimerit această carte într-un moment foarte dificil pentru mine. Tu ai citit-o? Am citit-o acum 2 ani, parcă da. Ok. Deci am terminat-o de citit și după ce am terminat-o de citit, am luat-o la recitit și la notat lucrurile importante și semnificative pentru mine acolo. De ce spun că am nimerit într-un moment foarte dificil pentru mine? Că pentru mine perioada de situație de urgență și nu numai a fost foarte grea. Am înțeles. A fost foarte grea din toate punctele de vedere. Din punct de vedere al meu ca și antreprenor, că aveam niște business-uri puse pe butuci, închise efectiv, pe durată nedeterminată. Tot ca antreprenor nu știam, se dăduseră peste cap toate planurile mele, toate obiectivele mele, toate strategiile mele și nu puteam să iau nicio decizie și totul era de azi pe azi, nici măcar de azi pe mâine. Exact. Așa am dus-o în perioada aceasta. Mi-a fost foarte greu să-mi securizez oamenii dragi, personalul, să știu că este în siguranță, să știu că este protejat în perioada aceasta și am încercat să le explic, să-i mut acasă, cu toate că nu-mi imaginam vreodată să se poată face contabilitate de la distanță fără să fie nevoie să lingi fiecare bonuleț și fiecare factură. Bineînțeles că mutându-i acasă au apărut niște dificultăți de comunicare, de înțelegere, și cum viața poate filmul și cum am încercat să preîntâmpinăm lucrurile acestea. Evident că nu s-a întâmplat și evident că au ieșit tot felul de chestii din noi. Pe urmă, am suferit foarte mult alături de clienții mei. Incredibil de mult și a trebuit să îi ajut inclusiv pe ei să treacă peste această perioadă dificilă, care încă este, să fiu acolo pentru ei. Am fost alături și am suferit alături de colegii mei de profesie. A fost crâncen, pentru că ne-au apărut atât de multe acte normative, atât de dificil scrise, greu de implementat, cu tot felul de condiționări. Inițial am fost conduși prin comunicate de presă și postări pe Facebook și actul normativ nu se publicase și noi trebuia să dăm niște explicații greu de înțeles. A fost crâncen. Și mai mult de atât m-am implicat. Am făcut parte din grupurile de lucru, din comisiile de dialog social, am fost în strânsă legătură cu
cei care și-au pus amprenta pe măsurile care s-au luat sau am atras atenția, am solicitat clarificări, am făcut corecții pe acte normative, așa că pentru mine această perioadă a fost foarte, foarte grea. Și cu toate astea am ajutat, evident, oameni cunoscuți, oameni necunoscuți, am stat pe Zoom-uri și pe întâlniri, pe Facebook, pe Skype, pe tot ce a fost și am dat interviuri și am ținut cursuri gratuite. M-am trezit că se așează cumva lucrurile și că eu în continuare am ajutat pe toată lumea și eu nu știu ce să fac cu business-urile mele și că problemele nu se opresc și continuă și a picat această carte în mâna mea și am înțeles că viața întreagă este presărată cu probleme și cu dificultăți și cu provocări și că fericirea nu constă în a termina problemele la un moment dat, ci fericirea constă în modul în care soluționăm toate aceste probleme și că de fapt fiecare problemă rezolvată ne pregătește pentru o alta mult mai mare. Și a fost așa, ca un moment revelator. Și atunci am stat și am făcut foarte multă introspecție și mi-am dat seama că, într-adevăr, și pentru mine, momentele remarcabile din viață au constat în a trece peste o situație dificilă și a ieși din ea. Și atunci am privit cu mai multă ușurință toate aceste chestii care ne apar peste zi și ne sâcâie și mi-am dat seama că ar trebui să fiu recunoscătoare pentru tot ce am, pentru tot ceea ce primesc, pentru că știu că de fiecare dată voi deveni cea mai bună versiune a mea după ce voi ieși din situația aceasta. Știu că sunt o persoană destul de incomodă, aș putea spune. Sunt incomodă pentru că spun lucrurilor pe nume, pentru că vreau mai mult de la cei din jurul meu, inclusiv de la mine. Evident că n-aș cere chestia asta dacă n-aș aplica-o la mine. Sunt o persoană incomodă, în mod special în comisiile de dialog social și evident în business-ul pe care îl fac. Nu știu dacă știi, dar eu sunt prima care am implementat tax-free în România. Eu iau TVA-ul de la gura fiscului și îl dau străinilor, non-EU, cei care cumpără bunuri de pe teritoriul României. Și cred că aș putea să scriu o carte despre toate, absolut toate provocările pe care le-am avut în această zonă foarte nișată de business, pe care am început-o cumva tot din altruism, din dorința de a respecta un drept care nu era respectat în România. Această modalitate de evitare a dublei impuneri. Aceleași drepturi le avem și noi atunci când călătorim în spațiul non-european. Când ieșim de acolo cu niște bunuri, ar trebui să primim TVA-ul înapoi pe acele bunuri. Ok? Și aici am făcut foarte, foarte, foarte multe lucruri grele și dificile și dacă eu am reușit, clar înseamnă că oricine poate reuși, știi? Am devenit unitate specializată în restituirea TVA, am educat foarte multă lume să folosească acest drept, am autorizat. În momentul de față sunt aproape 1000 de magazine în România autorizate în regim tax-free și vând în regim tax-free. Am reușit să deschid un punct de restituire TVA pe aeroportul Otopeni și am pus aeroportul Otopeni pe harta lumii când toată lumea îmi zicea că acest lucru este imposibil și că trebuie să mă încuscresc cu cineva, să dau șpagă, să mai știu eu ce. Este îngrozitor să încerci să lucrezi cu genul acesta de autoritate, de instituție,
cumva a statului, unde birocrația este la nivel maxim, să treci printr-o licitație cu ei să o mai și câștigi. A fost incredibil de greu. Și atunci, da, e adevărat, înseamnă că toate provocările care ne vin în viață ne fac mai buni. Absolut, sunt foarte de acord cu asta. Este chestia pe care am luat-o din Arta subtilă a nepăsării. Nu înseamnă că dacă am citit această carte nu o să mai împese de mediul de afaceri din România sau nu o să mai împese de legislația fiscală. Înainte să intru în discuție cu tine, în timp ce mâncam și vorbeam la telefon, scriam și o opinie pe o propunere de act normativ. Pe urmă mai propuneam alte două chestii în zona asta fiscală, cu provizioanele pentru creanțe neîncasate, clienții incerți sau perisabilități sau anularea raportării financiare la 30 iunie. Deci în continuare îmi va păsa de lucrurile acestea, dar o să fiu mai detașată în ceea ce înseamnă lucruri care nu țin de mine. În momentul în care știu că pot să fac ceva cât de mic, mă voi apuca să fac acel lucru. De exemplu, îmi doresc foarte tare pentru mediul de afaceri să eliminăm raportările financiare la iunie, la 6 luni, nu doar să le amânăm. Și deja am mișcat niște lucruri, le-am propus în Comisia de Dialog Social, le-am propus unor deputați, deja s-a scris un proiect de act normativ, am propus Ministrului Finanțelor, am scris în grupul de lucru de la ANAF. Știu că se poate. Știu că se poate și voi face tot ce ține de mine ca să schimb ceva, ca să se scoată o hârtie, ca să se elimine sau să se modifice ceva în bine pentru mediul de afaceri. Super tare! Cred, așa mi se pare că cariera ta este foarte similară cu ce explică Robert Greene în cartea Mastery. La început este prima parte a unei cariere, când înveți foarte, foarte mult. După urmează o perioadă foarte lungă de creștere, dar foarte înceată, când trebuie să treci peste lucrurile plictisitoare, până ajungi la un punct de inflexie unde deja începi să înveți lucruri și practic să fii un maestru a carierei tale. Și așa simt că tu acum te miști prin contabilitate, doar reușești să inventezi chestii noi, să fii așa un maestru modelator a contabilității în România. Parcă vin chestiile așa ușor, de la sine, nu? Deja mă faci să roșesc. N-aș putea spune că sunt un maestru, ci în primul rând și eu la rândul meu sunt antreprenor și chiar dacă sunt expert contabil și consultant fiscal, să știi că școala nu m-a învățat să fiu antreprenor și mi-a fost foarte greu. Și m-am schimbat ca și contabil în momentul în care am devenit antreprenor. Și dacă eu am plâns pe 25 în timp ce îmi plăteam taxele și impozitele cu lacrimi și sânge, atunci am înțeles cum să pun problema și cum să le explic altor antreprenori ce au de făcut ca să le fie mai ușor. Și apropo, cu toate semnalările și cu toată munca aceasta de civică din spate, fac lucrul acesta de 10 ani. Și este incredibil cum poți să schimbi cu ușurință ceva. De 10 ani fac acest lucru și sunt implicată. Poate foarte puțin cunosc lucrurile pe care le-am făcut în spate. O simplă discuție cu o jurnalistă care mi este dragă acum 10 ani a făcut ca 400.000 de firme să nu mai depună o declarație și păstrez și acum
prima pagină din ziarul financiar în care mi-a apărut prima dată numele și a venit pe urmă comunicatul de la ANAF că nu mai este nevoie să depunem acea declarație și uite cum, tot cu ea, acum 2 săptămâni, am scos în evidență disfuncționalitățile de la Casa de Sănătate și cum marea majoritate a angajaților care au fost în șomaj tehnic figurează ca neasigurați și cum Casa de Sănătate înjură contabilii și îi pun să depună rectificative. Și a ieșit așa un tam-tam de nedescris și chiar și astăzi am dat un interviu pe acest subiect și lucrurile continuă și subiectul este în dezbatere pentru că este o generalizare. Nu e doar la Casa de Sănătate și nu e doar cu șomajul tehnic. Aceste baze de date disfuncționale și această lipsă de comunicare între bazele de date ale instituțiilor publice trebuie să iasă la suprafață. Avem aceeași poveste la Casa de Pensie, aceeași poveste la Agenția de Șomaj, aceeași poveste la ITM, cu aceste baze de date care ne creează foarte mari probleme și de obicei contabilul este de vină și contabilul a greșit și contabilul trebuie să rectifice. Și m-am înfuriat foarte tare și am sărit să-mi apăr profesia, nu suntem noi de vină că am întocmit o declarație pe care ANAF-ul ne-a pus-o la dispoziție. Această lipsă de responsabilitate a instituțiilor și lipsă de asumare a persoanelor care lucrează în instituții și această teamă de a spune lucrurilor pe nume. Mă refer aici la colegii mei contabili sau antreprenori. Contabilii au început să se unească și să comenteze. Dar antreprenorii, să știi că sunt foarte dezbinați și nu sunt uniți deloc și în continuare le este frică să spună lucrurilor pe nume. Uite, mă străduiesc să găsesc un antreprenor să-i ajut pe cei din presă să scoată în evidență aceste lucruri și oamenilor le e frică să vorbească. Da? De multe ori sunt întrebată, vai, dar nu ți este frică să vorbești, dar nu ți este frică să dai în ăștia, dar nu ți este frică să nu te controleze, să-ți închidă firma, să-ți afecteze clienții. Vorbesc de 10 ani și sunt slobodă la gură, vă rog să mă credeți, că n-am avut parte de controale și sunt situații în care apărând destul de des pe la televizor sau prin presă când am o problemă gravă și mă duc să dau cu pumnul în masă, să știi că este rezolvată, problemă din cauza autorităților sau în momentul în care vine un control. E adevărat că am tapetat meeting room-ul cu niște articole din presă de ale mele. Să știi că oamenii încep să se comporte cu bun simț. Sau foarte bună tactică. Sunt situații în care după câte o intervenție din asta aprică la televizor, adică sunt destul de pasională sau vehementă sau incomodă, după cum ți-am zis în ceea ce... Depinde din punctul de vedere a cui incomodă, nu? Întotdeauna va fi evident la adresa autorităților din profesia mea. Vreau să-ți spun că mai primesc din când în când câte un mesaj de felicitări din partea câte unui inspector care m-a controlat de-a lungul timpului. Foarte bine le-ați zis, doamnă, aveți perfectă dreptate. Da, pentru că sunt foarte multe de zis și pentru că am foarte multe așteptări de la cei care ne conduc și pentru că nu pot să mă mulțumesc cu puțin sau să tac sau doar să comentez pe Facebook, mi-am suflecat mânecile și m-am implicat în ceea ce privește zona aceasta civică, dar pe area mea de competență. Și multă lume mă întreabă de ce nu intru în politică. Nu intru în politică pentru că în momentul de față consider că nu mă reprezintă nimeni și consider că nimeni nu este pătat și că politica este destul de meschină și de murdară în momentul de față și sunt mult mai bună pe margine să-i critic pe toți și să mă implic ca un chihuahua de genul acela de caninus hystericus, știi, cu cât este mai mic, cu atât este mai agresiv.
Consider că fac mult mai multe lucruri în zona aceasta civică decât să intru în politică. Politica este plină de compromisuri. Și am lucrat bine sau rău cu foarte multe coloraturi, știi, din curcubeul ăsta politic pe care îl avem. Și vor fi momente în care îi voi lăuda pe unii, îi voi critica. Am avut încredere, de exemplu, în entuziasmul actualilor guvernanți. Am crezut că se vor schimba niște lucruri. Mi-am dat seama că tot politicieni sunt. Mai mult de atât, poate că nivelul 1-2 sunt bine intenționați, dar ce este jos e greu de dezrădăcinat. Acei oameni care sunt în instituțiile publice și sunt puși acolo și vechi încât se sabotează între ei, e suficient să ne uităm, apropo, la povestea cu Casa de Sănătate. Gândește-te câte ministere și instituții sunt aici. Da. Știi? Vorbim de Ministerul Finanțelor, care are o culoare. Vorbim de ANAF, care are o conducere de altă culoare și altă viziune. Vorbim de Ministerul Muncii, vorbim de Casa de Sănătate, care ține de Ministerul Sănătății. Știi? Se sabotează și se faultează unii pe ceilalți. Și în perioada asta de pandemie, că totuși am făcut parte din echipa care a propus primele soluții, au făcut primele solicitări pentru a ajuta firmele. Este suficient să cauți pe Google petiție Smart Bill și o să vezi că mai mult de 3/4 din lucrurile pe care le-am cerut acolo sunt îndeplinite sau pe cale să fie îndeplinite. Chiar acum mi-am dat opinia pe una dintre ele. Cel mai greu mi-a fost în această perioadă nu să lucrez cu miniștri sau cu secretari de stat, nu să nu mă asculte sau să nu înțeleagă punctul de vedere pe care le aveam, ci nivelul 2-3 în ierarhie trebuia să-i convingem să facă ca lucrurile să fie funcționabile. Și e foarte greu. Sunt foarte dezamăgită, foarte, foarte dezamăgită și spuneai din nou despre mentalitate. Cred că va fi aproape imposibil să schimbăm mentalitatea instituțiilor sau a funcționarului public. Nu știu dacă se poate cârpi lucrul acesta. Sincer, în primul rând vreau să vă felicit pentru toată munca asta pe care o faceți, că vreți să schimbați ceva în societate și chiar cred că avem nevoie în România doar de mai mulți lideri care au curajul de a spune lucrurilor pe nume, adică de ce să-ți fie frică? Pentru că sunt și foarte mulți oameni care cred în bine, vor binele României, doar că n-au curajul să facă un pas în față, însă au curajul să fie urmăritori ai unui lider. Deci vă felicit încă o dată și să continuați tot așa cu aceeași energie până să sperăm că o să reușim odată ca să schimbăm toată mentalitatea în România. Și referitor la schimbarea mentalității în politică, credeți-mă, m-am gândit și eu foarte mult. Aveam vise să devin politician. Dacă o să devin ministru, atunci o să schimb tot. Însă este imposibil, că dacă este un partid al tineretului, să zicem, și tu intri sub aripa unui partid, ăia deja sunt murdari, deci tu o să vezi doar chestii murdare. Aici este doar o posibilitate ce au încercat să facă în Anglia acum 200-300 de ani și de atunci se sărbătorește, dai foc Parlamentului, Parlamentul bubuie și haide, generație nouă. Așa ar trebui. Încă tot îmi țin viziunea și speranța ca să ajungă la conducere antreprenori care au reușit să construiască afaceri, nu doar politicieni, pentru că ei nu știu cum să conducă, adică dacă nici măcar n-au condus în viața lor 10 oameni, cum să conducă ei 10 milioane de oameni. Dar cred că suntem încă departe, dar să sperăm. Să sperăm. Eu îmi păstrez speranța în voi, cei foarte tineri, pentru că sunt fascinată de generația aceasta proaspătă și tânără de antreprenori. Îmi doresc să primenim
mediul antreprenorial și să scăpăm de patroni sau de bișnițarii din 90, mai sunt foarte mulți ciongori, din păcate, pe piață. Da? Acești foști bișnițari, acești patroni cu P mare, în sens peiorativ, știi? Da. Și nu antreprenori curați. Dar îmi place ce vine. Îmi place noua generație sau viitoarea generație sau generația tânără de antreprenori pentru că ei sunt curați. Ei sunt neviciați de sistemele corupte, ei au alte principii și alte valori, ei sunt cinstiți și onești, ei sunt avizi de informație și de a înțelege de fapt și de drept ce se întâmplă. Și nu știu dacă mediul de afaceri și instituțiile publice din România sunt pregătite pentru puritatea acestei noi generații de antreprenori. Eu sunt aici și îi aștept să vină și sper că împreună să așezăm puțin, să facem o lume un pic mai bună. Absolut, dar totuși știi care e problema? Și ideea asta mi-a fost prezentată de un prieten. Zicea că generația aceea de patroni de care vorbeai tu, ei au început să aibă un business prin anii 1980-90, pe acolo. Însă s-a observat printre antreprenorii, să zicem, din America, care acum sunt foarte, foarte populari, că era un trend, precum aveau un părinte care era foarte de succes într-un business, însă îi dădea voie deja copilului la 25 de ani să preia business-ul, el era doar acolo ca să fie sigur că business-ul nu o să moară. Și acum, exemplu, pot să-l dau pe Donald Trump. El a preluat business-ul tatălui lui pe la 25 de ani și a dezvoltat-o mai departe. Însă atunci tatălui i-a dat încrederea asta, că hai, dezvoltă business-ul, am încredere în tine. Și atunci s-a format această generație de patroni. Însă ei acum, în loc să încurajeze tinerii și unii care sunt în situația ca un copil, să zicem, de 25 de ani și să spună, uite copilule, haide, conduc firma asta și să vedem ce poți să faci. Eu o să te ajut. În loc să facă asta, ei încă toți sunt în starea în care nu, eu vreau să fiu la conducere, eu vreau să fiu patron, eu vreau să conduc mai departe. Adică pe lângă că au fost binecuvântați acum 30 de ani, 40 de ani, acum continuă să fie egoiști și tot ei să conducă, în loc să lasă un loc de intrare generației noi. Ce părere ai despre asta? Pe aici sunt cele două probleme universal valabile. Prima problemă este cea legată de educație. De educație antreprenorială. La noi nu există. Vorbim de anii 90, deci sunt doar 30 de ani de tradiție antreprenorială. Nu prea a ajuns să se schimbe generația. Și acei patroni nu au avut parte de educație antreprenorială. Ei și-au condus business-urile, uite așa, da? După cum bate vântul, în stil pompieristic. Nu au o educație antreprenorială. Nici în momentul de față noi nu avem o școală antreprenorială pe bune și pe cinstite. Da? Și al doilea aspect este mentalitatea. Mentalitatea patronului că el are întotdeauna dreptate, că el le știe pe toate, că nu are nevoie de specialist, și le face pe toate, nu-l interesează cifrele, le conduce în continuare după ureche, capitalul social 200 de lei, buzunarul firmei egal buzunarul lui, mașini scumpe, firmă pe pierdere. Asta este mentalitatea și toată această mentalitate. Nu avem tradiție, nu avem cultură antreprenorială, nu avem educație antreprenorială. 30 de ani în generații e o nimica toată. Este o nimica toată. Și normal, n-ai cum să schimbi, dar eu aștept să vină tânărul care să îi demonstreze tatălui că se înșală și face greșeli și a băgat firma în faliment și să se ducă el să-și facă o alta. Și mai e ceva, nu prea avem zonele acestea de business atât de dezvoltate, pentru că acel patron nu a crescut foarte mult.
n-a ajuns la nivelul tatălui lui Trump, ca să zic așa. Nu prea au creat imperii. Desigur, corect? Aici vorbim la o altă scară, la o scară mai mică, absolut. Exact, da? O firmă unde patronul e patron și nu are educație antreprenorială, n-avea cum să evolueze la un nivel de excelență. Birtul din sat, tot birt în sat a rămas, dacă nu cumva s-a închis de vreo 3, 4, 5 ori sau a falimentat, știi? Cam are sens. Da. Ca ultimă întrebare, deoarece tot am vorbit despre antreprenoriat și tu deții un business, ce sfat ai da tinerilor care vor să înceapă o afacere? Să creadă în afacerea lor. Pentru că entuziasmul acelui început de business este incredibil, este senzațional și nimic nu se compară cu acea energie a începutului. Să meargă să se sfătuiască cu cei mai buni din domeniul respectiv, în sensul că le recomand să-și facă un business plan, nu sofisticat și să petreacă mii de ore în tot felul de canvas-uri sau PowerPoint-uri sau calcule. Nu. Poți să-ți faci business planul pe șervețel, știi? Și să-ți conturezi în linii mari, oricum nu o să se pupe cu realitatea, asta este altceva. După care să meargă să valideze lucrurile acelea cu un specialist. Da, adevărat, dream big, sunt adepta acestui lucru, dar uită-te puțin și la cei care au căzut jos. Învață și din greșelile scump plătite ale altora, cumva cu capul în nori și cu picioarele pe pământ, sau măcar cineva care să te țină cu picioarele pe pământ este foarte, foarte important. Și sunt multe sfaturi pe care le am în zona aceasta, câteva lucruri, chiar am un articol pe blog care se numește 20 de reguli de aur. Cred că dacă aș fi știut lucrurile astea atunci când m-am apucat eu de antreprenoria, eu nu mi-am dorit să fiu antreprenor, eu n-am avut încotro, eu întâi am fost contabil și pe urmă am devenit antreprenor, dar în momentul în care am devenit antreprenor am devenit un contabil mult mai bun și m-am comportat așa cum mi-aș fi dorit să se comporte contabilul meu cu mine, știi? Cam astea sunt. Am încredere că noua generație și tinerii antreprenori, acea autosuficiență, știi, că tu le știi cel mai bine pe toate și le faci bine pe toate, nu este ok și nu asta vreau de la tinerii antreprenori, ci să meargă, să înțeleagă, să se informeze, să vorbească cu cei mai buni specialiști și să nu facă cele mai mari greșeli pe care le fac antreprenorii. Să-și ia un consultant bun alături, un contabil bun, să învețe să-și conducă business-ul pe baza indicatorilor financiari. Pentru că, uite, trăim o criză. O criză și ea încă nici n-a început să fie în adevăratul sens al cuvântului. Abia acum încep să se miște lucrurile dificile la nivel internațional și la noi urmează un recul de vreun an de zile până când vin lucrurile astea peste noi. Să vezi ce o să fie un an jumate de acum încolo, până când o să ne redresăm. Dar criza este bună pentru că în principal o să așeze niște lucruri, da? Curăță, triază. E ca atunci când avem o furtună sau un incendiu în natură, curăță piața. Absolut. După care lucrurile merg mai departe, se vor revigora, ne vom continua existența diferit, e adevărat, trebuie să vedem ce a lăsat chestia asta în noi, cum ne face mai buni. Și în criză sau imediat după criză este momentul perfect să începi să faci niște business sau să lansezi niște proiecte. Sunt foarte de acord, deoarece înainte să înceapă toată criza asta, de exemplu, eu aveam acel feeling că nu mai ai nimic nou. Ce poți să aduci în piața asta? Adică la finalul lui 2019 piața era supra-saturată, economia bubuia practic. Și acum că au căzut business-urile care de fapt aveau doar o fațadă, aveau un website și tu când analizai o idee, tu credeai că ăia sunt super competitori și nu mai ai nicio șansă,
acum când a apărut această defrișare, dintr-o dată sunt milioane de oportunități. Deci eu mă bucur, practic, de această perioadă. Este o perioadă imensă de oportunitate. Și trebuie să-ți cunoști business-ul la orice oră din zi și din noapte, să știi niște lucruri în adevăratul sens al cuvântului, la fel la orice oră din zi și din noapte să știi care ți-e marja de profit, care sunt lucrurile vulnerabile, care sunt principalii indicatori financiari, care ți este obiectivul, care ți este punctul zero, gradul de lichiditate, creanțele, datoriile și chestii de genul ăsta. Dacă ajungi să lucrezi cu informația contabilă, business-ul rezistă în momente dificile. Valentina, îți mulțumesc încă o dată foarte, foarte mult că te-ai alăturat la această conversație. Simt că am învățat super, super multe chestii, mai ales acum la final aceste sfaturi pentru tineri antreprenori. Cred că câteva dintre ele deja sunt pregătiți să le și aplic după această conversație. Ia să vedem. Ce ai învățat? Scoate tu o foaie de hârtie și spune cu ce ai rămas din această discuție. Ce aplici imediat? De exemplu, nu mi-a trecut prin minte ca să mă uit la oamenii care au dat greș în domeniul în care vreau să încep eu acum un business. Deoarece am acum momentan o idee la care lucrez, dar nu m-am gândit deloc ca să mă uit, ok, oare a dat cineva greș și de ce a dat practic greș? Deci asta, sigur, am învățat foarte mult iarăși despre contabilitate și doar m-ai convins și mai mult că am nevoie ca să stau de vorbă cu un expert contabil. Și dacă o să ajungă firma ca să aibă succes, deoarece acum este într-o perioadă de validare, atunci o să apelez la tine, pentru că cu mare drag. Am avut o conversație super. Astea două sunt cele mai esențiale și celelalte chestii ce sunt în procesul de aplicare este modelul de business, cum ai zis, însă nici mie nu-mi place să petrec foarte mult timp pe modelul de business, mai ales la început, când nici nu știu dacă oamenii o să cumpere. Da. Deci acelea trebuie să fie pe șervețel, da? Exact. Sau, mă rog, pe un draft, pe niște notițe, pe o schiță, dar să treci prin toate punctele unui plan de afaceri. Excelent. Da. Chiar dacă îmi place și mie Business Model Canvas-ul, despre care cred că și tu știi, și îmi place doar să mă joc cu niște sticky notes și să le pun stânga-dreapta, să văd cum pot să creez un story combinând toate blocurile din acel model de business. Mă bucur să aflu lucrul acesta, mi-a făcut mare plăcere să stau de vorbă cu tine, dar tu vezi ceva, că noi nu am vorbit despre contabilitate mai deloc, știi? Am vorbit puțin despre contabilitate la început, însă ideea principală a conversației nu era ca să intrăm foarte adânc în contabilitate, ci mai mult eram foarte curios despre, uite, mentalitatea ta în contabilitate, cum ai reușit. Ok, poate pentru tine ai zis că nu, dar pentru oamenii care se uită pe din afară, cum ai reușit să stai într-o industrie care este plictisitoare, tu totuși ai stat 20 de ani și care a fost mentalitatea ta și cum ai reușit să schimbi o industrie plictisitoare într-una interesantă. Deci cred că astea sunt mult mai valoroase decât să vorbim despre X plus Y egal Z și trebuie să predai taxele pe 25 și așa mai departe. Da, asta e de fapt și de drept lucru cel mai important. Putem să vorbim despre orice altceva, mai puțin despre contabilitate. De obicei contabilitatea nu se vorbește, contabilitatea se calculează, știi? Exact. Cu hârtiile și cu calculatorul în mână și astfel este discuția de contabilitate. Îți mulțumesc din suflet pentru această oportunitate. Sper că a fost de folos atât ție cât și ascultătorilor și dacă știu că cineva implementează de azi, de mâine, o idee din cele discutate aici sau din cele pe care le găsim pe blogul meu sau pe canalul meu de YouTube, atunci pot să spun că sunt un om fericit și un om împlinit, că am schimbat ceva la cineva. Clar, deci, dragă audiență, o să găsiți toate articolele menționate, site-ul Valentinei, canalul de YouTube în notițele de podcast și pe orice platformă le-ați asculta, vă rog să nu uitați să ne lăsați un review și să-mi scrieți într-un mesaj pe Instagram sau Facebook care a fost partea voastră favorită din această conversație. Valentina, mersi încă o dată.
Eu mulțumesc și să fim bine cu toții până data viitoare.